împăratului Traian, este pe malul Serbiei. A fost construită în anul 106 în cinstea împăratului Traian pentru victoria obținută împotriva Regatului. Ea a fost inițial cu 30 de metri mai jos față de nivelul actual. Era lângă drumul construit de romani, pe unde au trecut trupele romane când au cucerit Dacia. Deci mai jos cu 30 de metri exista un drum, săpat în stâncă, unde au putut să sape, unde n-au putut, au făcut poduri suspendate din lemne pe lângă stânci și drumul ducea pe partea aceasta a Dunării până în dreptul Drobeta, acolo au făcut romanii poduri, acolo tot din Damas, în anul 105. Pe acolo au trecut romanii în Dacia, pe la Drobeta. Se mai poate vedea și acum un picior la poduri la Drobeta, până se vrine la podul acela vechi și unul la Kladovo, orașul din Serbia, de peste Dunăre. Și în perioada când s-a construit hidrocentrala, între 1966-1971, autoritățile sârbe au fost numite să o ridice, deci mai sus. Au tăiat-o în stâncă, au decupat-o și au ridicat-o mai sus cu 30 de metri ca să poată fi vizitată, altfel rămânea sub apă. Altfel nu se mai putea vedea. Deci este o placă memorială a împăratului Traian, pe care scrie în limba latină